Bună și bine v-am găsit la un nou tutorial. De fapt este un tutorial mai mic, realizat de Express Tuning. Astăzi vă vom arăta unde se află mufa sau mufele pentru diagnoză. Mulți dintre posesorii de Golf 3 s-au confruntat cu această problemă și anume, nu găsesc mufa, unde se regăsește. Așadar, astăzi vă vom arăta. Modelul pe care noi vom face diagnoza este un Volkswagen Golf 3 din 93. Desigur, mufele diferă de la model la model, de la an la an. La acest model, mufele se găsesc sub aceste plasticuri pe care eu voi încerca să le demontez cu grijă să nu le rupe, sunt destul de fragile. Unul și al doilea. Așadar, cele două mufe de care vă vorbeam mai devreme se regăsesc aici. Ele sunt mascate de aceste plasticuri. Atenție când le introduceți cu grijă și cu cele trei forme în sus. Nici nu știu cum să le numesc. Atenție la aceste cleme de pe margine, să nu le rupeți, ele sunt destul de fragile. După ce ați terminat diagnoza, ele se introduc, aceste plasticuri, în felul următor. Ordinea nu contează, de la stânga spre dreapta sau de la dreapta spre stânga. Se introduc în felul următor, cu cele trei brizuri în sus, cu grijă. Unul l-am introdus, urmează al doilea. Deci, pentru cei care nu știu, aici se găsesc mufele pentru diagnoză sau mufele VAGCOM, cum se mai spune în limbajul posesorilor de Golf. Dar nu prea vrea să intre. Gata, a intrat. Așadar, sub aceste două plasticuri găsiți mufa albă, mufa neagră, unde se introduc alte două mufe pentru a face o scanare computerizată a mașinii, o diagnoză. Așadar, astea fiind spuse, până data viitoare, vă doresc spor la treabă și vă mulțumim, nu în ultimul rând, vă mulțumim că urmăriți Express Tuning pe YouTube și să ne auzim cu bine. Salut!